Bine v-am găsit la un nou episod din Pocket Edition. Și noi astăzi voi buhni 3 lucruri. Un copac, după câte priviți în spatele meu, voi buhni un copac din TNT, un om care, deci aici, el cuprinde virusul TNT, adică, și acolo în spate avem și un păianjen care va buhni cel mai tare. Și după câte ați văzut, mi-am pus și un skin nou. Iată la chest, stați, iată-l și pe chest am. Așa. Și să începem. Așa. Și dacă iată, vedeți cum se vede acum, iată, patul cum este, da, coșata, vedeți? Eu mi-am pus niște texturi. Dacă nu știți ce înseamnă asta înseamnă ca și cum mi-am pus ca să se vadă, iată cum și găină se vede. Iată, vedeți? Iată, veți muri de râs, priviți. Oaio, privește. Iată, n-are niciun ochi, ăsta e capul. Și n-are ochi, și cu asta. Deci, să-mi scrieți în comentarii dacă vă vreți să-mi scot texturile sau nu. Deci, să trecem la treabă, să buhnim toate cele 3 lucruri. Și să luăm ăla de aprins, să aprindem tintiurile. Unde e ăia, Aia. Nu e aici, nu e aici. Asta e? Flint, da. Flint. Așa. Deci, priviți cum se vede, Așa. Deci. Mamă! Plângeți. Da, plouă. Stai că și trebuie să dormim. Și va fi mult mai bine, tama și ploaia se va opri. Iată, deci, cu texturile noi cum este. Și să scrieți în comentarii dacă vreți. Și apropo, mi-am instalat și niște moduri. Tot ca mai multe moduri. Zarvește, bombește. Așa. Mamă, ce distrusă, mama mia. Deci, nici nu m-am gândit așa un mic copăcel din 4 TNT, așa buhnitură să facă, mamă. Deci să facem și omul acesta mare. Mama, buhnește. Aha. Mama mia, ce mai buhnitura. Mamă, mi-a lăguit tocmai jocul. Mamă, ce cu bacul ăsta? Și tare mi-a lăguit jocul din cauza buhniturii acestei mari. Trebuia să plec mai departe. Deci revenim. Mamă, cât ai distrus! Mi-a distrus și păianjenul, mamă! Mama mia! Mamă, ce cu bagul ăsta? Nu mi se văd butoanele. Deci, da, cam a costat un pic, Chiar dacă nu se vede nimic, asta. Pune pe pauză, ce cu bagul ăsta? Cam lăguiește jocul acesta. Adică, nu lăguiește, merge greu un pic. Deci, merge frumos, chiar nu merge. Deci, da, cam atât și cu acest episod. Cred că nu v-ați plictisit și ne mai vedem. Pa, pa!